Atențiune, națiune! Să cântă cu mare drag, cu mult respect pentru fratele meu mai mare, pentru Bardules. Și de la Bardules pentru Miruna, pentru Aian. Și nu în ultimul rând pentru șefa care urmează să se nască, pentru Clara! Dau în viață tot ce am, măi Doamne, să-l văd bine pe Aian. Obține-l, Doamne, sănătos, pe Aian al meu frumos, că e cel mai norocos. Să termină șmecheria, mă, Doamne, când apare fata mea. Of, când apare Miruna, măi Doamne, ui pe loc de lumea rea. Copiii mei, sunt ochii mei, copiii mei, o mor de ei. Am familie frumoasă, familia norocoasă, și dacă ar păți ceva, mă lua pe loc inima. Copiii mei, sunt ochii mei, copiii mei, o mor de ei. Am familie frumoasă, familia norocoasă, și dacă ar păți ceva, mă lua pe loc inima. Eu nu vă spun pe interes, măi Doamne, ce copii are Bardules. Of, cu foc am bună inima, cu Aian și cu Miruna, pentru ei mi-aș da inima. Of, dar vă spun cu suflet bun, Doamne, mai am pe Clara pentru ce valoare au banii. Bardules are 3 copii, of, și le face bucurii. Copiii mei, sunt ochii mei, copiii mei, o mor de ei. Am familie frumoasă, familia norocoasă, și dacă ar păți ceva, mă lua pe loc inima. Copiii mei, sunt ochii mei, copiii mei, o mor de ei. Am familie frumoasă, familia norocoasă, și dacă ar păți ceva, mă lua pe loc inima.